Eu astăzi n-am nevoie să mă informez, să treacă 6 luni oare un an, să aflu cine și cum poate contribui la bugetul de stat republic. Eu fac acum o promisiune publică, unii eu nu vreau să fiu numit așa cum au fost numiți unii politicieni, mai ales unii care au dovedit deja să fie și primari și consilieri și deputați și o leacă de miniștri din interne. Eu vă promit că acest serviciu, într-un timp foarte scurt, va aduce în bugetul de stat suma de 200 de milioane de euro după negocieri în câteva luni de zile cu unii oameni de afaceri din Republica Moldova, mai ales, în special, nu o să-i uităm și pe cei care astăzi se află pe cel malt a Nistrului. Undeva sigur eu că acolo sunt câțiva gospodari care, după prima discuție în sala VIP, când vor încerca să iasă din țară iarăși, și toți, dar cum e, zboară, cei care cumva... Vă asigur eu, și dacă trebuiască la discuția asta să particip eu și 100 de milioane de euro, cred că în afară de astea 200 o să fie încă și de acolo. Fără multe vorbe și principii și valori.